Cu siguranță niciunul dintre noi nu se aștepta la o așa aventură. Dar totuși, să fim serioși, vorbim despre cel mai înalt vârf din Pirinei. Vorbim de 3404 metri, de multe pietre, de ghețari, de zăpadă. Vorbim despre Aneto. Despre adevărată provocare atât fizică cât și psihică. Vorbim despre 17 km care nu se fac în 3 ore și pentru care nu te poți trezi la 10 dimineața. Vă vine să credeți că am putut noi, 22 de tineri, să urcăm până acolo sus? Măi, să fiu sincer, mie nu vine să cred, dar am reușit. Și ne-am întors ca să vă povestim. Zi repede, ce începem acum? Zi repede. Aneto remember. Mamă, dar zici că acum ai urcat. Capul, ce ai aici? De la Polul Nord. Da, se vede pe tine. Nu ce faci în lunecă lungă. Ok. Băi, să mă văd la față frumos. Daviduț, care e prima oprire când ești pe drum către Aneto și ești rupt de foame? La benzinărie să luăm un Baritas? Baritas. Luăm Baritas? Uite ce Baritas ți-am luat. Și nimic e bun? E perfect. Ce e acolo? Și cu banana? Da. Pentru că ce te spunea ți-am zis înainte, că în clar. Canaria sau în Venezuela se lleva crema de cacahuete. Da, eu ți-am zis că vine cu de astea. Nu vrei? Ești Daviduț, ți-a plăcut cu banane sau Să știi că îmi place mai cu portocale. cu portocale? Mamă, ce ți-a mamă. Avem surpriză pentru Daviduț acum. Arată-ne! După aia. Nu acum, nu chiar acum. Arată-ne. Mai încolo. Unde? Mai încolo, Daviduț. Unde? Mai încolo. Nu e aici. Davidoi, care e a doua parte. După Goico vine padelul. Hai. Să-mi sar banana pe gât să-mi sar. Mundo Padel Barbastro, să știe mare mers. Daviduț, ți-a plăcut surpriza? Dar trebuia să câștig eu. Ai luat 2-1? Hai acasă acum, hai că mai avem încă o oră până unde era? Alina? Ia zi tu. Eu Padarniu, nu? Până în Ciuba- Padarniu. Până în Ciubaschero. Până în Ciubaschero. Berti, bine ai venit pe GoPro iară, ai de capul tău. Zici ceva, Berti, zici ceva? Bogdan! Ce tal? Bine ai venit pe Padarniu. Câtă lume. Ximena! Daviduț! Ia-ți blugii la loc. Unde ne-ai dus, Mihaiță? Trebuie să filmezi pe șică de aproape. Aproape, că nu-mi place. Voi avea dentro. Că mirosiți. Tu miroși! Ai venit de la padel. Alevănțică miroase. Vai de capul tău. Avem aici un pasat, vai de capul lui. Zici că mai e în România, zici că mai e în Maroc. Filmează treaba asta aici. Băi, frate! Nu știu voi, dar am venit în a treia pe drumul ăsta. Da? Cine a ajuns? Chicos, acercarse, acercarse. Vamos a bajar las cosas, chavales. Con todos ustedes vamos a echar una mano al nuevo pastor de jóvenes. Gracias a él tenemos comida que ni me nada espacio en machine. David, venga a descargar. Yo grabo. Eso mismo, venga, a cerrar. Grabo yo, Hai, bă, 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 grabo yo. nu vă bateți pe Hai, Catera! Venga, Mihai, hai, să-l vedem pe Mihai în acțiune! Eu mi-au baxul de apă și Băiat, drept Hai, hai, Eu- să vedem! eu pe amândouă acasă. Stai, ce e acolo, ce? Cum că este mio? Stai că pe asta pus blogăreala. No había agua. Te rog frumos, Puta, lasă berea. ¿Dónde está mi toque? ¿Dónde está mi toque? No tenemos. ¡Ay, mo! A fugit cu berea în mână. Bine, Bogdan! Bine! Bine, mă!
Bă, și voi pilelei. Bine, mă! Că rămân bine pungi. Doris Nedeles! Măi, bă, băiatul, stai cu mâna. Dai cu mâna cealaltă. Nu e problemă. Mamă, Radu merge la piscină, serios. Cuisine? Mira, está súper precioso. Le cuisine? Mira, graba, qué organizadito está todo. Ce-mi place. Se nota que tenemos muchas mujeres en el grupo. Mira, Barracán se lo ha comido, quiero decir. El șoarecele. Tú, pero ¿qué hemos comprado? ¿Qué es esto? Pentru mamălică. ¿Qué haces con eso? ¿Dónde te lo llevas? Tío, la frigider. Ah, la frigidera la tiene în cameră. Nu se zice nimic, dar e 22-16 și nu cred că dormim până peste o 2 ore. Nici eu nu cred. Ala, tu. Cu ăsta urci pe Aneto gratis. Va solo mañana, va solo. Deschis mașina. E deschis porbalajul. Urcatul de mâine nu e chiar așa de plimbat pe aici, ¿vale? Por eso lo importante es poder descansar. Hago énfasis en eso. Mañana ya podremos estar hasta las tantas. Tot ce pot spune este că Ștefan avea dreptate. Adică, dacă la viața ta ai urcat doar pe Nialara, Aneto nu e tocmai o plimbare pe deal. Și ținând cont că trezirea era setată la ora 3, era clar că odihna avea să lipsească din plin. Nu și Barritas, din păcate, care o să înlocuiască chiar și micul dejun. Și vă spun de pe acum, dacă vreți să urcați un munte de 3404 metri, nu vă bazați pe Barritas și migdale. Da. Trezirea. Aici de la 3 sau la 3 jumate? Era la 3 ai. Cum aici la 3 jumate? Mamă, am dormit ca o zână. Voi n-ați dormit? Madre mia, ce persoană. Hai să mergem să mâncăm, David, că se termină mâncarea. Era la 3 Eu cumpărăt Alina pentru o singură zi. Era la 3 sau 3 jumate? La 3. Trezirea la ora 3. Hai, capul nostru. Mamă, câtă lume e o aglomerație la micul dejun, plecăm la 3 jumate. Mamă, Radu, singur, îți faci de astea fără mine? Da. Haide. Și Gimiki... Hai, Didi. Gratis? Deci vis. Că i-a făcut un singur sandwich lui David. Unul singur. De sobra. Așa mi-a zis David, eu l-am făcut. Până începem ruta e ok. Mare. Un sandwich cu atâta pâine, de ce să facă mai multe? De ce zici, mi-ajung? 3? Madre mía, de esta crisis, Radu. ¿Te parece poco? 3 ore la otra noche, aparte no han dormido ahora. Ai meu. Alina, ai dormit de te spart. Mamă, ce bună e banana. Ai dormit de dai și la alții. Repete cu mine. Mamă, ce bună e banana. Da, sigur, o să fie. Cu sau fără banană, ne aștepta o oră de mers cu mașinile spre autobuzul care avea să ne ducă până la primul refugiu, punctul de start al urcării pe Aneto. Începe situația la ora 6. Mamă. Dar stai puțin, e doar ăsta? No, nu e asta, nu se vede de aici. Și de asta mi-era frică. Ți-e frică de asta? Mamă. Am ajuns la Bâlea Lac. Am ajuns la Bâlea, imediat plecăm. Unde e Teddy, mă? Tabana Bâlea. Am venit la Bâlea aici. Entre Dave y yo tenemos que ir todos, ¿vale? Ce acolo de rupe. Nadie más detrás de Dave y nadie delante, ¿vale? Vamos. Hai să mergem. Începe. Cu ochii pe bea care gândărel. Ești cu ochii pe bea. David, mă urc! Alina, la început băgăm viteză. Hai să băgăm viteză. Alinuța fuge. La linterna, porfa. Cum? Si me guardas la linterna. Ca să știți și voi Unde? ce am pe mine. En el bolsillo pe... Atât am pe mine, să știți. Daviduț e cel mai pregătit. Lasă să treacă lumea, că nu... Păi ne încălzim în fofolim. Ah, tienes con los palos. ¿Me guardas esta en la pequeño, porfa? Madre mia, chicos. Avem 10 minute de când urcăm. Deja am făcut 3 pauze. Daviduț, luăm o Barritas. Date la vuelta. Daviduț, să mă Barritas. Ai luat Barritas? Mi-ai ce așa mică, mi-ai Împărțim. Mamă, de bună. E bună, așa? Mică, dar bună. Andrea, gracias por la ayuda. Ade, e prima dată cu crampoane, da? Și la Radu. Și la noi. Și la Viu. Și la mine. Da. Bueno. Îți dai seama să fim pe zăpadă, dar să Pe ne lângă. dăm cu protecție solară.
Vamos solas. Madre tú, pero qué seguridad te da. Es como... Vas como muy cetat. Hai că rupem. De aici începe partea șmecher. Până aici a fost vai de capui. Avem deja 900 de metri urcați. Și mai este încă multă zăpadă. Aici vine lumea. Simena, ai ajuns până la primul punct de oprire lung. Super! Super! Radu, și tu! Bogdan, ai făcut schimb cu Simena de Ghiozdan. Ai zis primul punct de oprire, noi am oprit de vreo 10 ori. Ah, ok. Am rămas fără apă. Ai rămas fără apă? Vreau să îngheț un pic de zăpadă ca să pot să mă hidratez până când... O zici, Ștefan, că sunt izvoare. Fii atent, vreau să-ți arăt cea mai inteligentă chestie. Ce scrie aici? Bă, e de pe Amazon. Anti-shock. E de pe Amazon? Nu e de pe Amazon, dar calitatea Amazon. Care scrie anti-shock Calitatea Amazon. și l-am lăsat în mașină. E același mecanism, fii de cuvânt. E super șmecher, dar asta așa cumva suspensie pneumatică. Mamă, ce nașpa să merg cu GoPro în mână pe un teren extrem de accidentat. Da, hai că merge. Se vede încolo. E vis. Vie dacă caz, direct pe mine. Agárrate, uite, fíjate. Yo, agárrate de esto. Bun, Simena, hai să te văd acum. Cum îi până la mine? Nu, Mihai. Simena, nu? Poți să-mi dai și o mână, e foarte ușor cu mână, serios. Nașpa. Guayada. Tremenda guayaba să mergi pe potecă de zăpadă cu cramponez. Sus. Mânecă scurtă, înclinație. 10-15%. Wow, și încă înclinație vine mai încolo. De pe anetă. Urmează 40%. Na, esa ya... Vista mare de moarte acum. supremă. Cu zăpadă. Și deja, bai, mi-am urcat 1200 de metri. Asta mă. Deci mai avem 500. Parcă e o mare de nori. E un ocean. La 1 și un pic suntem acolo. Nici nu pot să vă explic cât mai avem, dar de la 12-20 și mai avem minim o oră jumătate. O oră jumate pe la mas de fetil. Suceava și gâtul cum? Suceava și gâtul, nu știi de asta? Nu. Ricica, ce tal? Mai poți? Sí, pero estoy cansada. Ai. O să poată, o să poată. O să poată și după aia, mai ales după aia. Că la întoarcere e mai ușor la întoarcere. Întoarcere, o să vină vis. O să fie vis la întoarcere. Pe aici nici noi ce să Deci mergem pe zăpadă de vreo 2 km liniștit. Mola. Cu crampoane, cu tot ce trebuie. Și mai avem de urcat cea mai tare prăpastie care am văzut în viața mea. Wow. Mergem pe o cărare îngustă cât un om. După 3 ore dormite noaptea, 3, 2 sau niciuna, să faci chestia asta, un pic cam nasoc. Dar asta este. Ne scurcăm cu ce avem. Cum priveliște ai vist. Să nu faceți asta, serios, nu merită. Bine, Vio, ultimul selfie înainte de cea mai tare urcare care ne așteaptă. Zăpadă, praf, chestii, vai de capul nostru. Primero guantes. Guantes de arriba. Tengo un bolsillo arriba, sí. Mira, Berti, qué campeón. Campeón el último que llegue. Esto es una auténtica liada, la verdad, subir por aquí. Es que... Și am ajuns la partea cea mai culminantă. 15 minute până la vârf, Radu. Prinde pietre. Entiendo lo que es esto. A ver, para hacer una idea, ¿no? Palos no ayuda. Nada, palos, ¿qué dices? Ah, bueno. Es justo como... Y la cruz ya está, ¿no? ¿Habéis estado?
Sí, sí, la cruz. No, no, yo lo he oído. Yo lo Aneto, paso. ¿no? Yo no voy a ir. Sí, sí, Aneto. Aneto esa. Sí. Yo no voy a hacerlo, tengo vértigo. Tienes vértigo. Joder, es que yo ahora mismo me estoy súper débil. Estamos al segundo. Queda lo último. 13.000 de pași, 1.50. Și au ajuns și Dori cu Erica, mai este acolo... Am zis eu. Suntem aici la Paso de Mahoma și nu vrem să trecem. Au trecut Andreea, au trecut Larry, au trecut Berti. Ăsta Berti nu a trecut. A trecut... Cine a mai trecut? Nati a mai trecut. Dar eu sigur nu trec. Eu am trecut cu gândul. Deci, cu mintea mea, deja am făcut toți pașii necesari ca să Adică, acolo. psihologic ai ajuns. Psihologic ești acolo. E frumos. Da, suntem la 3000... Fizic ești aici. Psihologic ești acolo. Levitezi ca Mahoma. 380 de... Nu? Atât era. 3380. Deci ar mai fi 24 de metri diferență. Îi sar. Pentru 24 de metri, eu cred că merg. Riscul destul de mare. Nati încearcă să scoată crucea. Dar știi care e faza faină e că în ceață nu vezi în jos, așa că tot e mai bine. El Paso de Mahoma e un fel de cunoscutul la 3 pași de moarte dinspre Moldoveanu, doar că aici ești la un singur pas. Și chiar avem pe cineva care e la un singur pas de ceva super fain. Dori a urcat până la 3380 de metri ca să o ceară pe Erica. Decid algo la cámara para eternidad. The best viaje de nuestras vidas. Sí. Oh, en el top 3. Ok, chicos, venga, os dejo solos. Si os asustáis, nos llamáis, ¿vale? Madre mía, madre mía. Ce nu știa Erica e că Dori tocmai a primit inelul de la Vio. Con el Paso de Mahoma al fondo, el Aneto. Aquí. Erika, aquí lo sabían todos. Quien dieras Petru que te doy la gente. Le estará contando que la va a pedir que se haga la sorprendida arriba. Y nosotros decíamos, ¿y si no llegan arriba? Aposta, he estado borde con ella, pasota. Madre mía, chicos. Qué momento más épico para hacer esto. Arătat. Sí, sí. En medio de... Espera que... Lo malo es que no vamos a volver nunca jamás a subir aquí para recordar este momento. Pero bueno, ha quedado grabado. Estás aquí en el Paso de Mahoma con lo más peligroso de tu vida. Și Alina Nedeles și-a cunoscut cumnata. Estaba purito que la... Estaba burrito que la n-ai ce să... Erika, ¿y ahora cómo bajas con el anillo? ¡Qué pesa! Ya está, da igual, ¿no? Pero el anillo ahí arriba. Și mi-au sărit lacrimile așa. Te treci cu niște lacrimi noștri. 3 secunde pe metru. Pero Erika, tot llorando cuando vengo digo... Un corro entre noi, hai, acum. Se hace en cámara en lumina. Es que hay que poner LED a todo. Bă, o poză cu toți, hai! Ca să vină Ade, că și Sergio cere acum pe Ade. Sentito pe burtă. Păi cine mă stai să mai sară? O să avem la mese Aneto de acum. E Berti, o ține. Hai să facem cu pancara. Nu mai săriți. Pe 3 nivele. Facem pe 3 nivele? Nu. Și după această incredibilă experiență, De aproape ajunge la Aneto. ne întoarcem prin ceața vieții. O să fie bai. O să La fie guardo yo la nasalache. mochila. O să fie nasalache, dar trebuie să mergem că am făcut deja... Am făcut 13.000 de pași și e momentul să mergem acasă.
pașul ăla, lași mine. Echipa națională care a ajuns prima aici acasă. Nu, ce facem atunci? Prima a fost Dani, nu? Că Dani de 2 ore vrea să plece acasă. A doua. De acolo de sus până aici. Puteți merge, dau cheile în mașină. Cum ți s-a părut? Bien, te lo casado. Rupt, așa e? Tu vezi zăpada aia acolo sus. Que sí, que por allá Tu andamos vezi, nosotros. el este Acolo am así. fost noi, dar după De acolo am aia trecut pe partea alaltă. Que yo Acolo am cuando trecut más pe partea bajaba, digo, alaltă. ¿cómo subió todo esto? ¿Sabes? Cuando más bajaba, Es digo, que estoy flipando. Mai poți, Liviu? no digo nada, ¿eh? Căritul adevăr era super Zici, Ștefan, luați apă? Ca să știe toată lumea. Mihai, pero... ¿En periculoasă. serio? Pues porque a lo mejor llevo con las lentillas desde las 3 de la mañana. am mers la Mibola, drept. În seara asta aveți liber, faceți ce vreți, eu mă culc. În seara asta aveți muzică garantată. Nu o să aud nimic. O să fie Eu vă așa. garantez o sinfonie toată noaptea. Gratis. Ei au plecat pe Ei rută. urcau. Dacă ea se întorc acum și merg... Am văzut că urcau. Pero escucha, Poate mă, am ieșit acolo și... Am ieșit la 3 dimineața și ăștia. Cu limba, mă turam pe jos cu ea și ăștia ce fac acolo? Ce mănâncă? Poate n-a urcat, mă, poate a stat până la jumătate și-au coborât. Dacă mi-a Și nu urcau pe cărare, erau pe lângă cel puțin unde eram noi. Ce poze de acolo? Bă, voi ce mâncați, mă, fraților? Ce mâncați? Am auzit o chestie. Recordul de urcat și coborât e 4 ore. Yo graba Verti. Graba Verti. Du-te, tu, fai un interviu. ¿Cómo está? Mira, mira cómo está viniendo. Verdi, algo que declarar. Todo perfecto. Sí. ¿Algo más? Nada, Nada. ¿Todo bien? todo. ¿Lo repetirías? por supuesto. Sí. Ahora. Ahora mismo. Vamos para arriba, Verdi. Graba ahí, por favor, graba a Ștefan, macho, que algo le ha pasado. ¿Qué es esto? ¿Te știi? Da. Nu, aia e că am purtat sandalii, mi-a rămas. La sandalie, i-am Aoleu, Verdi. Colinda, tu știi ce comode am? Toma todo. ¿Y tú, Mihai, qué dices? Yo quiero llegar a la casa y comer. Comer mucho. Comer todo lo que no he comido en el desayuno. Y agua. Sí. Y dolor de cabeza flipante. Dolor. Y Andrea igual, Andrea tiene Yo tengo pastillas. fatal. Llevo 3 horas con las lentillas. 3 horas, 13 horas lleva. Bueno, Dani está quemado. Siento que me que falta no, agua. mi se gusta hacer lentilele, tío. Y luego está otro grado de quemado que es Nati. Está rojo Uite, vivo. Nati, cadou. Nu mi-a mai rămas, dar... Nu mai e. ¿Tienes Aquarius? De la Nati care are mult mai multe. Aquarius? Sí, porque tiene isolație în atenție. Toți avem. Nati, uite. Toți avem un pic de Da, chestii. pero... 8 jumate. Nu-i rău. Hai să vedem. Dorine Deres acolo. Se vede în spate. Viva los novios! Viva! Ce fericită e Erica! Stăm niște migdale. Stăm niște migdale aici, parcate. Actualizare de situație. Din cauza Andrei Da. am ajuns la parcare. În loc să stăm, să ne ajutăm niște tovarăși de călătorie care erau vai de capul lor. Și Chimichi i-a promis lui David că merge acasă să facă de mâncare. Să pregătească mâncarea pentru toți care vin obosiți după ce au ajutat. Boah, tot ce vrei tu. Așa că decizia comitetului, eu sunt nevinovat 100%, dar decizia comitetului este, în loc să mergem 4 km înapoi, Plan pe care l-a propus Mihai pe sentiment, pentru că a zis că el nu vrea să-și lase tovarășii. De fapt, el are interese, că el doar vrea să facă un vlog despre situația lui Robert. În teorie, Robert are 2 Sginfest. și Alina, Robert și Alina. Nu vreau să rămân în vlog, adică vreau să fie o amintire super frumoasă și să ne ajutăm, adică până la urmă le-am luat bagajele la toți care au rămas acolo. Pentru că eu eram ruptă. Dar oricum, problema e că 4 km încolo de urcare, minim 40 de minute înapoi, de la locul unde începe autobuzul. Nu putem merge cu mașina de acolo. Și ei o să trească să vină pe jos, până în parcare aici. Deci numai așa mergeam. Eu cred că decizia cea mai coerentă este să pregătim de mâncare cu toții. Și să le scriem, când dați de semnal, anunțați-ne. Da, ne putem scrie. Dar când avem și noi, că noi nu avem aici. O mică atenție. Deci n-am făcut nimic. Eu am spus că vreau să rămân acolo și Radu a început să spună du-te, du-te, vrea, du-te! Deci Radu e un exagerat din viață. Deci Du-te odată, ce faci? De ne-a ce te trimis pe aștepți? toți, am spus, mai vreau să rămân. Deci Nu te noi rog, rămâneam, vreau să-i las dar trebuie să recunoaștem că ne-a trimis Radu. Așa că Radu este vinovatul. Radu e vinovatul. Nu Nici eu, mănâncă mămăligă nici în seara Andreea, asta. nici Chimichi. Radu vinovat. Dar Seara asta nu mănâncă. le pregătim o mămăligă. Așa și Chimichi. Hai mă să mai facem o mămăligă. Echipa! Foarte
pues cocinando esta delicatessen. Vrei să taci și chimicii? Să nu se știe. Beatrice, ce ai făcut cu ouăle astea? Nu, eu, Dani, exact când ai plecat tu. Te-au căutat ca să are... Când ai plecat, tu le-ai aruncat toate pe jos. Pierdut faza nopții. Ce ai pățit? Eu nu de data asta. Dani a spart ouăle. Băi, Cartonul n-a fost de calitate și s-a îndoit. știi de ce m-ai căutat pe mine? Eu nu te-am căutat. Ce aveți, mamă, acum? Toți aveți videoclipuri, nu? Dintr-o dată. Mira. Mira. Bă, Dani, bă. Mamă. A venit cineva? Dorine Deres, unde parchezi acum? Ai găsit o farmacie? Tu tranquilo. Unde e Alina? Vreau să văd pe Alina. Vreau să văd pe Alina și pe Robert. Alina, macho. ¿Qué tal estás, tío? Yo me he preocupado por ti, la madre que me parió. Por ti y por Robert. Robert me ha dicho 2 esguinces. ¿De qué estamos hablando aquí? En serio está, no puede andar. La ha pasado mal. Por las rocas. Bogdan! Bogdan! Am preț la terme, dacă vrei să mergem mâine la spa să ne relaxăm. Deci fii atent ce preț ne-o scos. 50 de euro de persoană. Eu zic că mergem pe Mulaten mai bine. Mâine la 7 dimineața. Băi, duceți-o și dușați-o, serios, mi-a dat la vida, estaba en la mierda. Me dolía la cabeza. Bă, Teo, ai negociat mult să-ți facă 50 de euro? Păi era 100. Bă, să te facă de găfea. Băi, era 100 de euro. Băi, Robert, mi-a zis lumea că ești... Te-ai lovit rău. Bă, fii atent aici. Vrei un gel rece? Vrei un ceva? Mi-a dat A, ți-a dat deja așa? Super, deci nu știam de așa ceva. Și îți face vis. Nu mai simt durerea, tot șchiopă. Du-te la duș, serios, o să-ți placă. Te rog frumos. Hai că după aia mâncăm, se pregătește deja mâncarea. Spus că n-aveam de gând să mă duc. Hai, Ștefan, să vedem ce se întâmplă aici. Păi în aceste momente se pregătește... Mihai, pune mâna la... Dar cine a... Cum ai vrut tu sau... În aceste momente... Cum a vrut el, pus tu doi. Important e ce se întâmplă cu ouăle rudare. Como que lo pillas todo bien. Fata fetelor. Eso de aliar. Abre el vaso. Atenție tehnică, atenție. Tienes que coger un cartón si Da, Ya están hechos ya. Se ve grabando. No sé yo, ¿Están hechos? ¿Seguro? E un poco diferit. Bueno. Yo creo que no, Claro. A mí me gustan así. Tu, Dani? ¿Has firmado la mesa, cumva? ¿Has firmado la mesa? Nu pe că... Pero vamos a intentar Madre mea, dar tu ser știi cât limpiados, am si dat no... pe... Hoe? Ai dat pe banderă până o trecut la... De să nu dai pe sol. Eu zic să pregătești un Arduino, un motor acolo, să facă toată ziua să treacă cu estrella, că... Hai că poco a poco se va, Poco a poco, ¿Qué tal, Bogdan? ¿Mai facem una? Sí, știi cum... Te veo apagado, te veo apagado. No, estoy muy cansado. Și știi cum am? No puedo doblar el tobillo așa în sus, așa, estoy muy cansado. De la atâta pietre de astea. Estoy muy reventado. Me has pisado. No sabía que estaba Muy duro, así. muy duro. Muy duro, ¿no? Sí, am venit să iau fructe. Pero más duro es borrar una firma de Dani. Următorul. Daviduț! Câți cartofi îmi pui mie? 10 cartofi, îți pun Mihaiță. Hai, altcineva. 10 cartofi. Cine vrea Da. mânică? Avem... Bueno, era ideea cu un și eu, pero es que no está. Ya está. Se va, no te... Nu te lanfesa más. Și după această incredibilă mămăligă cu cartofi, brânză, unt, ouă, ketchup și fanta de lămâie, se încheia cea mai lungă zi din viața noastră de oameni care se cațără pe munți. Totuși, călătoria noastră încă mai are multe de spus. Recuperarea după Aneto nu durează câteva ore, ci mai degrabă 2 zile, cel puțin în cazul nostru. În aceste zile, David a învățat să taie avocado. A început să-l decoșească. O tăia și el una. Dar nu se face ca portocala. Ia-l pe ăsta, David. Mă, nu se face ca portocala. Vrei să-i dai sâmbările la o parte? Pe lânghit? Nu! David, încoace! Radu a îmblânzit un păun. Totul la negoț. Vio a pierdut la set. El secreto es que Mihai no sabe que a mí me encanta esto. Y que es muy sano. Espera que estés
Mersi. Păi da, de ce mi-ai spus? Că a greșit, era o căpățână de usturoi. Da. De mai multe ori chiar, Es que justo el pasito ese no puedo. Alina a intrat în posesia hamacului, Alina, cum e acolo? Da? A ver, que la nota está bien, pero una hamaca, ¿qué quieres que te diga? Tampoco vamos. Aria a recuperat mirosul, Auzi, nu putem să spălăm câinele ăsta? No hay carne. Me gustaría lavarlo. Ce propui? Să-l spălăm. Hai, vin cu tine să spălăm. Erika i-a rupt ochelarii Andrei, Serios? Și l acaba de deschide. Ade ne-a făcut de mâncare, Acum, bien, bien. Bine, Ade, te știi de asta cu gaz. Me apaño. Tare ești. Și ați făcut acolo ce eu l-am? Eso es para el puré. Robert a monopolizat buretele de la bucătărie, Robert, o spar bucătăria astăzi. O spălat toate vasele. Dar nu vrea să se uite la cameră că e timid. Nati și-a revenit aproape de tot, Nati, mai aveam aici un pic și asta. E bronzat acum. E alb acum. Bertie a făcut parcur în sala de mese, Că am muncit în locuri mai instabile. Dar nu ai... Am fost cu drăghiși la... Dori și-a gătit cereale, Mihăiță! Am făcut niște ciorbică. Hai, gata. Bogdan zice că s-a pregătit de mers în România, Bogdan, ce ai făcut aici? Ce am venit la Alina. Băi, mai este loc, dă-o încolo, uitați-vă pe aici, uite pe aici, uite pe aici. Uite, Bogdan! Ce băgăm acolo? Un sac de dormit. Nada, nu mai avem. Păi nu. iar fetele s-au distrat la 1. Deci, băieți, așa se distrează. Și uite așa ne apropiem de final. Ultima oprire a călătoriei a fost Alchefer, un sat în drum spre casă destul de frumos, dar foarte călduros. A ver, que ves. Mira, te falta la banderita en la esta, Ahorita huele a que eso va a salir en el dron, Adevărul este că Aneto Remember a fost plin de aventuri. Ne-am distrat, am mâncat barritas, am cunoscut noi chubasqueros, ne-am bronzat urechile și am fost cât pe ce să cucerim cel mai înalt munte din Pirinei. Bine, unii dintre noi chiar l-au cucerit. Dar important este că de dimineață am plecat 22. Ajungi la fața locului, am urcat 22. Ne-am pus crampoanele aproape 22. Am ajuns până sus la Paso de Mahoma, 22. Și mai presus de toate, ne-am întors acasă, 22. Aneto a fost o adevărată provocare. O încercare care ne-a făcut să ne întrecem limitele. Un martor al curajului nostru. Și nu în ultimul rând, un motiv să ne întoarcem pe munți cât de curând.